dau pune Ei, până la urmă nu ne dă voie să facem zi, dar uitați cum sunt pline astea, nu se mai pune gunoaiele, mă refer în coș de gunoi. Le strâng o dată la lună. Am văzut că mai are pus container, Da, bată ca grupul acolo. Ia calbaci. Nu, câte unul de anul la fiecare grătar ar trebui, alege. Faci treabă. Îmi spune și numele dumneavoastră. Ia și numele ăsta. Mai cum? Daniel. Auzi, Andrei? Ai trei Sunt la aberați. Suntem Să vin trei o parcuri? mulțime de lume. Stăm la rând efectiv ca să facem un grătar. Trebuie să facem listă. Venim la ora 9. Cine-i pe listă? Hai că e următorul. Băi, am grătar identic acasă. Lasă-mă să mi-l aduc, îl fac, îmi strâng tot jarul, mi-l arunc. Ăsta e un grătar, un reparat. Da, aia. Aberați. Are guvernanță. Asta e. Da, iarnă. Polonia. Padrul ăsta nu e Polonia. Este Ucraina, sau nu știu. Polonii erau cu albastru. Deci mai tot nu rău. Cu albastru. Deranjăm foarte tare dacă vă rugăm să faceți un fix și acum menajer ca să vă facem o Dar l-avem acolo la ceașar. l-ați spus. Da, noi zicem la ceașar. Avem tot ce să strică acolo sau Să nu. fotografieze scruviera, că Da, și scumiera puteți să strice. Lumea vine cu scumiera la grătar, că nu de mucuri și jos. e ok? Da, Este o operație. Sunt mulți români care au ajuns la o cultură destul de mare încât realizează. De felul cum zice cu Realizează că amenajat trebuie, da, realizează că trebuie strâns în urma lui și nu la altul. Mai Dar de sunt felul și- cum sunt amenajate locurile astea, nu să fie. După cum spuneam, ar trebui mai multe pubele pus în cap de stradă, puse lângă grătar, că, cum spunea și colegul, la un coș de ăsta, deja e plin și e ora 11:30, nu? Până la ora 4 și lumea tot o să vină, Poftim. Poate nu tot fie pregătiți să faci. Eu am strâng în noi, când plec l-am aruncat la pubelă, dar alții vin să arunc aici, unde să arunci? Faci mobil în jurul. Dar să nu uităm că totuși asta este mâncarea săracilor. Micul. Toată lumea, tot rămâne ăsta la mic. Mai ales în sărbători. Nu mulți își permit cotlete și un mic ieftin. Înainte de însăimai, nu puteam să se fac demonstrațiile, că mă țineau cu plancarde, cu steagul, cu ce acum stau la coadă la grătar și tot timpul trebuie să fie un inconvenient. O coadă. Nu, da, o chestie, o nu știu ce, să nu sticnească, știi? Asta e. Operațiile. Nu spun că ce-au făcut ei rău, dar totuși la mine am grătar amenajat, lasă-mă cu ăla, dar nu-mi dai voie să fac foc cu pământ, că înțeleg, protejăm natura, da? Am un grătar de genul ăsta, ce nu mă lași. Totuși noi românii suntem buni, mă uitam dimineața la televizor. Bun, sunt nei în față și în Poliția bine. toată e în grevă. Toți sunt pe stradă, aia nu se gândesc la nici la nu știu ce, că probabil ei au oricând la dispoziție, știi, pe acolo. Nu Spania la știți de fel. ce, că ăia sunt învățați să Spania la trăiască, fel. ăia Da. sunt învățați să trăiască bine. Și noi Noi la și mere. suntem învățați să trăim prost. Mai prost de atât nu putem trăi. Am niște prieteni în Grecia care spuneau că ei, ultimii 2 euro care iau tot la cafea să duc, ei dimineața la cafea să duc, ei nu se fac, strâng bani, să nu mai pot, ei ultimii 2 euro. Obișnuiți cu traiul, cu picior mare, Da, corect. ai luat 10, 100 de euro din salar deja.
dacă era la... Am